Salutare, dragi prieteni! Nu ne-am mai văzut de mult, nu m-ați mai văzut de mult. Sincer, cum puteți vedea, nu cunoașteți locul. Nu aveți de unde. M-am mutat la casa mea. Bun. N-am mai filmat de mult, știu. Nu m-am simțit în apele mele să filmez. Asta e. Și am revenit. Am ajuns la suma de 23 de iepuri sau 24 de iepuri. Și am mai rămas cu 3. Din păcate au murit aproape toți, în afară de o iepuroaică care o știți foarte bine. La a doua fătare, cred că v-ați dat seama deja. Și la prima fătare au avut 7 pui, care au fost foarte, dar foarte mari la vârsta lor. Și la prima fătare erau foarte mari și mi-au murit. Și acum la a doua fătare 6 bucăți. Și am mai rămas cu 2 bucăți de acolo. Și cu iepuroaica, desigur. Și m-am apucat de ceva. M-am apucat de porumbei. Mi-am luat așa de dată, știți? M-am informat acum foarte mult timp și știu aproape tot. Bine, aproape. Și da. Am prieteni, tot columbofil, să zic așa. Am prieteni care mai mă ajută, mai îmi dau sfaturi. Și da. Bun. Trecem peste. Ajungem. Cum puteți vedea, acolo e voliera. Bine, momentan. Ar să-mi facă ceva mai mare. Dar o lăsăm pe asta momentan. Aici am. Bine, de acum trebuie să o leg pe dinăuntru pe undeva. Am revenit. Bun, trebuie să o leg, cum am spus, trebuie să o leg pe dinăuntru pe undeva. Pentru că văd că azi noapte o plouat și e ruginit. Inelul e de 2019. Bine, în fine. Și dacă vă întrebați de unde am inelul, nu l-am găsit sau l-am cumpărat. Inelul acesta am avut o porumbiță voiajoară și am vrut să o împerechesc cu jucătorul meu, dar nu știu ce-a pățit porumbița și mi-a murit. Mi-a murit, din păcate. Voiajoară, mi-a plăcut cum arăta. La vârsta ei era miticuță, să zic așa. Eu vreau să mă țin de o rasă. O rasă de porumbei. Îmi place rasa jucător. Îmi plac jucătorii, să zic așa. Desigur, n-am de unde să-mi permit pe cei originali, dar na. Și am să vă arăt câteva perechi. Bine. Sunt puține. Și na. Bun. Prima. Aici avem în prima cușcă. Am eu motiv de ce nu-i țin acum în volieră, pentru că am niște probleme cu voliera. Bun, trebuie să tai goțul de aici. Aici am un bucat de lemn. Acolo am pus, că am văzut că s-au împerecheat până la urmă. Am lăsat niște paie pe undeva pe acolo. Bun, am pus așa. Vreau să măcar o serie să fac aici în cușca asta. O serie măcar și am zis să-i lăs aici. Apă. Apă au. Mâncare au. Am întins și pe jos. E nevoie aici, nu știu cum a ajuns însă. Bun, aici vă arăt și porumbei. Desigur. Cum puteți vedea, am un argintiu
pe la gât are argintiu, așa un roșca să zic. El e masculul și moțata aia e femela. Da. Albi, femela e albă total. Alba. Și bun. Aici mai am o. Aici am hrănitoarea făcută de mine. Acolo au apă. Rasa jucător. Nu pură. Aceasta e femela cu moț în cap și pe la nas. Ochiul spart. Ochiul spart. Acesta este masculul. Tot ochi spart. Nu știu din cât e. Am văzut că are inel roșu. L-am de la moș meu. Am să vă arăt acum. Mai acușor. Peste. Aici am asta. Unde ați iepuri. Așa. Au apă acolo. Ei sunt 3 aici. Un mascul alb pe la gât cu negru prin spate. Uite, aici mai am un mascul negru. Am 3 masculi. Și sus mai am un mascul de jucător, pistuiatul meu. Și acolo mai am negrul ăsta care a fost hrănit la mână de mine. Și au crescut foarte mare, zboară foarte bine. Și da. Acum să vedem și din cât e jucătorul acesta de acolo. Masculul. Că femeia are o clămiță albastră. Prieteni, masculul este din 2018. Ochi spart. Cam puțin murdar inelul, dar poate și un penaj. Trebuie să le smulg coada. Bun, deci v-am arătat, e de 2018. Da? Femeia cred că e la fel. Din sânge, cred, din cuib. În același cuib. Și na, sincer acum, eu am făcut ceva. Când dau penile așa ciufulite din spate de la coadă, când le au așa mai rupte, trebuie să îi le smulg pe toate chiar. Că, na, nu știu, acum să vă arăt dacă am făcut bine sau nu. Că, na, mi-e frică chiar. Nu. E mascul pentru că huruie. Uitați. Acum le-am smuls. Când vi le-am arătat vouă nu erau smulse. Trebuie să-i le smulg și pe astea. Pentru că, na, cred ca să-i iasă altele mai bune, nu? Arată foarte urât și nu mi place. Ia auziți, huruie. Cam atât cu acest vlog. Sper să mă ajutați în comentarii. Ianis, care deține porumbei.
Sper să-mi comentezi, să te urmăresc, sunt fan. Bun. Sper să-mi comentezi dacă am făcut bine că i-am smuls coada și ca să știu dacă trebuie smulsă și ceilalți. El este masculul meu preferat. Am făcut o greșeală. E mare. Bine. Atât cu acest vlog. Dacă v-a plăcut, băgați un mare like acolo. Eu am fost Andrei. Pa, pa!